Aș fi dorit ca predica de astăzi să fi fost ținută într-o după-amiază, dar programul nostru s-a îmbogățit atât de mult încât trebuie să folosim ferestrele și ocaziile așa cum vin. Și mulțumim Domnului că este așa. O biserică trebuie să fie activă și trebuie să fie plină de activitate în sensul creșterii spirituale și a îngrijirii de viața celor prezenți. Așa că ne bucurăm de lucrul acesta. De fapt, predica aceasta încheie o serie de 8 studii biblice care le-am avut noi împreună legate de experiența tinereții și a legământului căsătoriei în care este sau nu implicat Dumnezeu. Astăzi vom încheia această serie cu un mic studiu intitulat Legământ. Și vom porni de la un moment amar din istoria lui Israel în timpul lui Iosua. Capitolul 9 al cărții Iosua. Capitolul se subintitulează Viclenia Gabaoniților. Penultimul nostru studiu s-a intitulat Șantaj. Studiul acesta pe care îl avem astăzi ne prezintă calea lui Dumnezeu pe care trebuie să meargă un om în termenii legământului. Trăim într-o generație care nu ține seamă de legământ. Americanii chiar au inventat o expresie incredibilă. După ce s-a stabilit un acord între doi oameni sau care e destul de serios, unul dintre ei revine și simplu spune: I changed my mind. M-am răzgândit. E adevărat, mari dictatori ai lumii, cum ar fi fost Hitler, spre exemplu, spunea tratatele, simple hârtii. Hârtia se folosește în diverse locuri. Pentru el nu există cuvânt. A dat cuvântul. Și este problema gravă a generației noastre. Apostolul Pavel în Epistola către Romani, în primul capitol, spunea că una dintre bolile generației din urmă va fi călcarea cuvântului. Călcător de cuvânt îi numea Pavel. Acum, ce trebuie să facă un om al lui Dumnezeu în lumina cuvântului dat? La aceasta ne va ajuta studiul de astăzi. Ce trebuie să facă un om al lui Dumnezeu când e vorba să-și dea cuvântul? Și acest punct va fi atins. Tabăra lui Israel era în plină alertă în cucerirea Canaanului, când deodată, o curiozitate, oameni îmbrăcați zdrență ros, cu sandale cârpite, cu burdufuri cârpite, parcă și măgarii fuseseră instruiți, arate că sunt supărați, obosiți, și veneau și ei și dădeau din cap acolo, ziceai că vin de departe. Știți, animalele reflectă foarte bine atitudinea oamenilor. S-a întâmplat la noi acasă treaba aceasta. Eram la o mică evanghelizare în Florida și am vorbit cu copiii acasă și am zis: copii, să nu cumva, între altele am spus la telefon, să nu cumva în lipsa noastră să cumpărați vreun cățel. Și deodată liniște la telefon, nu mai răspunde nimeni. Ah, Doamne, mi-am închipuit, trebuie că e acolo deja câinele la ora asta. Și așa era, pe covoraș în casă, aproape de telefon, poate neștiind despre ce se vorbește, era cățelul cumpărat deja și stătea acolo. Când am venit acasă, compania cumpărătorilor ne-a întâmpinat la ușă și cu figuri plângătoare ne-a rugat să nu cumva să ducem cățelul înapoi. Asta nu e nimic, nu prezintă importanță, dar vă întreb, ce credeți că făcea cățelul când copiii dădeau în cap așa și spunea: tată, să nu cumva să-l duci înapoi, tată, ce credeți că făcea el în timpul ăsta? Și el la fel de dat în cap, uite așa făcea împreună cu ei, știi? Am fost câștigat de argumentul acesta care mi-a fost prezentat și îl avem până ziua de astăzi. Este un câine foarte voinic, puternic. Dar îmi imaginez că și măgarii aceia au împrumutat de la oameni până la urmă, când au intrat în tabără, atitudinea. Și Israel i-a văzut și ce curiozități, de unde și venind, ce oameni sunt aceștia. Spune Biblia că în picioare purtau încălțăminte veche, cârpită, îmbrăcați cu haine vechi, pâinea pe care avea pentru hrană era uscată și mucegăise. Toate măsurile le-au luat ca să pară, să impresioneze cu o călătorie lungă și de departe.
Israel însă este suspicios. Poate că voi locuiți în mijlocul nostru, poate sunteți chiar de aici și vă faceți că sunteți nu știu cine. Ei nu spun că sunt sau că nu sunt. Evită răspunsul și zic că noi suntem robii tăi. Bine, bine, v-am întrebat de unde sunteți, nu ce sunteți. Dar e foarte important, fratele Diniță, bătrânul cei ce l-au cunoscut, însul trebuia să fii foarte atent când îl întrebai. Dacă nu îl întrebai la țintă, nu primeai răspunsul. Trebuia să formulezi întrebarea de așa fel încât să... Poate că locuiți... Nu, robii, suntem robii tăi. Cine... Iosua le-a zis, bine, cine sunteți și de unde veniți? Iosua insistă. Robii tăi vin dintr-o țară foarte depărtată. Așa era, spre exemplu, era depărtată în credință țara aceasta, foarte departe era. Nu poți să știi ce are un om în minte când răspunde. Am venit aici pentru faima Domnului Dumnezeului tău. Era adevărat sau nu? Era adevărat. Era adevărat. Oamenii ăștia erau credincioși. În timp ce cetatea Gabaon, să știți că era mai mare decât cetatea Ai. Era o cetate împărătească, era un stat, de fapt, o cetate-stat. Și constituia pentru țările Canaanului, sub presiunea cuceririi, un fel de avampost extraordinar și că predarea acestei cetăți a fost un cutremur pentru națiunile. Dacă cea mai tare dintre cetăți s-a predat, vă dați seama ce sens mare să discute ceilalți care sunt mai mici. Dar zice, noi am auzit de faima Domnului Dumnezeului tău, am auzit vorbindu-se de el și de tot ce a făcut în Egipt. Și ce au făcut ei cu ce au auzit? Au crezut, le-a pus la inimă. Le-a pus la inimă. Felul cum au procedat trebuie privit din două unghiuri. În primul rând, ce credeau ei și ce știau ei și cum fuseseră educați. Pentru categoria aceasta de oameni, manifestarea lor nu era decât un mijloc de a se salva. Iov scrie în cartea lui, cine cade și nu întinde mâinile să se prindă cumva. Dar trebuie recunoscut că la baza mișcărilor a stat, de fapt, credința că așa se va întâmpla. Ce a spus Dumnezeu, așa va fi. Sunt convins că nu mulți din Israel credeau la fel de tare ca ei. Mulți din Israel cârteau și murmurau încă și aveau nemulțumirile lor în timp ce oamenii aceștia au pus la inimă. În sfârșit, bătrânii și toți locuitorii din țara noastră spuneau ei, ne-au spus, luați merinde cu voi, le atrage atenția la ceva mâncare. E foarte subtilă istoria aceasta. El le povestește, bătrânii ne-a spus să luăm mâncare. Vedeți că avem ceva în saci aici de mâncare. Noi suntem robii voștri, faceți legământ cu noi. Vrem să facem un tratat de pace. Iată, pâinea noastră era caldă când am luat-o ca merinde de acasă și în ziua când am plecat să venim la voi și acum s-a uscat și s-a mucegăit. Burdufurile de vin erau pline, acum sunt uscate, rupte, hainele încălțite. Bărbații lui Israel fac primul pas. Care a fost primul pas? Zice, bărbații lui Israel, nu. Bărbații lui Israel, cum? Nu, dar mai înainte de treaba asta. Asta a fost. Bărbații lui Israel au luat din merindele lor și n-au întrebat pe Domnul. Acesta era păcatul lor. Care a făcut un păcat mai mare, gabaoniții sau izraeliții? Izraeliții, pentru că gabaoniții n-au avut cunoștința de Dumnezeu cum aveau izraeliții. Iar izraeliții, fără să întrebe pe Dumnezeu, discutam cu cineva care după 3 luni de zile de la căsătorie se vrea să despartă. De ce vrei să te desparți? Păi, când ne-am căsătorit, n-a fost totul în ordine. Oh, și ți-au trebuit 3 luni de zile să constate acest lucru. Cam mult. Bărbații lui Israel au luat din merinde și n-au întrebat pe Domnul. La 3 zile după încheierea legământului au aflat că de fapt locuiam în mijlocul lor. Căpetenile au trebuit să-și țină cuvântul și a spus, le-am jurat pe Domnul Dumnezeul lui Israel și acum nu putem să ne atingem de ei. Sunt 2 lucruri la care se uită cineva în cazul unei înșelăciuni de genul acesta. În primul rând, mă pot uita la persoana care m-a indus în eroare, care nu mi-a dat datele problemei corect. Dar cu un ochi trebuie să mă uit la persoana aceea și cu un ochi la mine care am luat aceste date și le-am folosit. Și mai am o 2-a posibilitate, să mă uit la numele în care am făcut eu legământul acesta, bazat pe datele pe care au fost bazate.
Le-am jurat pe Domnul Dumnezeu, a spus căpetenile, să trăiască, trebuie să trăiască. Le-a spus ei și i-a pus să scoată apă și le-au cerut o explicație pentru ce ne-ați înșelat zicând. Ei au spus, robii tăi au auzit de poruncile date de Domnul Dumnezeul tău, robului său Moise, deci erau la curent cu Exodul, cu toate poruncile date, cu Leviticul, cu tot ce se întâmpla acolo. Am auzit de poruncile pe care le-a dat Dumnezeul tău ca să vă dea în mână toată țara și să nimicească dinaintea voastră pe toți locuitorii ei. Și venirea voastră a băgat mare frică în noi cu privire la viața noastră. Iată de ce am lucrat așa. Acum suntem în mâinile tale. Fă cu noi ce vei crede că este bine și drept să faci. Sunt lipsuri. Și din partea soților și din partea soților, la intrarea în căsătorie. Azi dimineață predica fratele Petrov, știi ce? E una să te bazezi pe informații despre și alta este să te bazezi pe cunoaștere personală și pe cunoștință. Nu poți să spui că ai reușit să cunoști o persoană înainte de a te căsători, decât într-o măsură mai mică sau mai mare, de-abia viața întreagă desfășurată poate să-ți dea o oarecare măsură de cunoștință. Nici când moare un om nu știe prea multe. Dar ceea ce este însemnat aici în cuvântul Domnului pentru noi este că trebuie să fim călăuziți de principii dumnezești în activitățile noastre. În momentul în care unul din parteneri constată o dezordine de acest fel, fie reală sau ireală, de cele mai multe ori, atunci el începe să chinuie pe tovarășul de lângă el, toată viața. Noi când am făcut legământ cu omul de lângă noi, noi am făcut legământul acesta înaintea lui Dumnezeu. Noi nu am spus că vom continua ancheta după ce se va termina nunta și toate datele care o să le aflăm în urma anchetei o să le punem la un dosar care va merge în fața unui tribunal și va dura toată viața și așa mai departe. Noi nu am spus așa ceva înaintea Domnului. Noi am spus, voi iubi, voi sluji, voi păzi cât voi trăi, cât voi avea viață în mine. Acest lucru am spus. Noi vom fi judecați după cuvintele pe care le-am spus înaintea Domnului. Ei își dau seama de această situație. Dar își dau seama că sunt la fel de vinovați ca aceia care i-au înșelat, fiindcă s-au lăsat înșelați, și de faptul că n-au întrebat pe Domnul. Nu vreau să rămân prea mult asupra istoriei acesteia, dar urmează marea luptă de la Gabaon. Cetatea de unde a venit ei acum este atacată de ceilalți pentru că aceștia s-au predat în mâna Domnului. În momentul când ei sunt atacați, Israel acum este prin legământ, au făcut tratat de pace cu ei și cu cetatea de unde vine ei. Israel este legat prin tratatul de pace să apere cetatea aceea. Cinci împărați își concentrează forțele în jurul Gabaonului ca să nimicească această cetate. Iosua mărșăluiește toată noaptea cu armata, cade peste ei la ziua, le pricinuiește o înfrângere cumplită la care participă Dumnezeu prin natură, personal. În războiul acesta teribil pentru a apăra Gabaonul, din cer cade grindină teribilă care nimicește armata ucigașă și răzbunătoare. Aceste lucruri ne spun nouă că Dumnezeu a confirmat faptul că ei erau datori să apere această cetate. Ți-ai dat cuvântul înaintea lui Dumnezeu, frățioare, până la moarte. Nu există rabat de la așa ceva. Nu, Doamne, ajută-mă cum să scap. Nu, ci Doamne, dă-mi putere să nu calc niciodată acest cuvânt. Dă-mi putere să mor oricând, dar nu mă lăsa să încalc cuvântul. Fie că e legământul botezului la mijloc, fie că e legământul căsătoriei sau altceva care este făcut în numele Domnului. Dar la această mare bătălie, care era o urmare a tratatului aceluia, Dumnezeu intervine într-un mod și mai spectaculos. Acolo, la rugăciunea lui Iosua, se prelungește timpul. Soarele zăbovește pe cer la comanda lui Dumnezeu. Ce mesaj poartă acest lucru? Onorează cuvântul pe care l-a dat în numele Domnului. Indiferent ce este la mijloc, pentru datorită acestui nume, onorează acest cuvânt. Pentru că în Ieremia, la capitolul 34, lucrurile arată diferit. Iată ce s-a întâmplat acolo. Sub presiunea asediului și a grozăviei în care se găsea Israel, cuvântul scrie, oamenii s-au întors în inima lor și au spus, fraților, este moartea pe noi, babilonienii sunt asupra noastră. Toată lumea să decreteze imediat eliberarea robilor. Nu mai are sens.
Am spus noi că ei sunt robi și noi stăpâni, dar fraților, când vine moartea, nu mai există nici robi, nici stăpâni, suntem una cu toții. S-a terminat. V-ați întors în voi înșivă, ați făcut ce este bine înaintea mea, vestind, ați făcut ce este bine înaintea mea, vestind fiecare slobozenia pentru aproapele său și ați făcut-o în voială înaintea mea, în casa peste care e chemat numele meu, ați făcut aceste lucruri. Bun. Zice, dar când asediul babilonian s-a ridicat și trupele s-au retras, imediat fiecare s-a dus și a luat sclavii înapoi. Vino, băi, la treabă, ce ai crezut că scapi? Zice, pe urmă v-ați luat vorba îndărăt. Ați promis acestor oameni eliberare în numele meu, în casa mea, m-ați pus pe mine garant al acestui lucru, pe urmă v-ați luat vorba îndărăt și o expresie cutremurătoare aici, faptul că v-ați luat vorba îndărăt pe care ați pus-o înaintea oamenilor, sub numele meu, zice Domnul, zice, mi-ați pângărit numele. Nu onoarea lor fusese pângărită, ei nici nu aveau așa ceva, ci onoarea lui Dumnezeu, pe baza căreia se încheiase legământul acesta. Zice, voi v-ați luat cuvântul înapoi și mi-ați pângărit numele. De aceea așa vorbește Domnul, pentru că nu m-ați ascultat ca să vestiți slobozenia fiecare pentru fratele lui, eu vestesc împotriva voastră slobozirea săbiei, ciumei și foametei. Nu pot să opresc așa ceva când voi călcați în picioare legământul pe care l-ați făcut în numele meu și în casa mea. Iubiții mei, trăim într-o lume care a nenorocit total valorile spirituale și morale ale lui Dumnezeu. Suedia a emis de curând o lege că divorțul poate să dureze numai one day. O singură zi trebuie să dureze divorțul, dar dintr-o zi știți cât trebuie să dureze? Două persoane vin lângă o masă, se înclină, semnează o hârtie și pleacă. Au plecat divorțați deja. Australia a emis o altă lege care spune că un divorț poate fi pronunțat când nu există vină din partea niciunei părți. Fără vină. Nu. Doar pentru că vor acest lucru. Și ei numesc aceste legi, guvernele acestea, numesc legi umane acestea. Și cred că, bine, dacă uman înseamnă omenesc, cred că este corect termenul. Dar Dumnezeu spune, eu urăsc așa ceva. Noi când, și la ora actuală, spre exemplu, în țările nordice, tinerii între 19 și 26 de ani, refuză orice fel de legământ al căsătoriei. Ei spun, dragostea noastră este atât de mare încât nu avem nevoie de certificat de căsătorie. Și trăiesc ca în pădure. Lumea de astăzi favorizează așa ceva. Este un atac perfid dat împotriva lui Dumnezeu, nu împotriva familiei. Satana vrea să demonstreze universului că ce a spus Dumnezeu nu este drept și adevărat. Și Dietrich Bonhoeffer a zis, oricine merge pe calea lui Dumnezeu demonstrează că Dumnezeu are dreptate. Este o încleștare teribilă. Nimeni însă nu poate, nu vede că sub aceste cuvinte numite umane și acțiuni de felul acesta sau o zi sau niciun fel de vină, în urmă rămân niște victime care se numesc copii. Și o profesoară care a venit aici la conferință de la Berkeley University ne-a predat o jumătate de zi și dânsa a condus cel mai mare studiu în domeniul familiei din istoria acestor studii și sondajelor din Statele Unite ale Americii. Judith, o cheamă pe dânsa, a lucrat ani nenumărați de zile și în special s-a ocupat cu ceea ce este de obicei acoperit. Și anume cu consecințele divorțului. Divorțul este, sau despărțirea aceasta, călcarea aceasta de jurământ, este privită ca o afacere a celor doi. În realitate ea a spus, zice, nu, aceasta e o înșelăciune satanică. În această afacere nu sunt implicați doi oameni, un bărbat și o femeie sau o femeie și un bărbat, ci sunt implicați nenumărați pe lângă, sunt implicate rude, familii, părinți, sunt implicați copii. Se spune că divorțul se termină într-o zi, niciodată, zice, nu se va termina. Au plecat niște copii care au fost traumatizați, torturați, chinuiți în lume, cu așa ceva în minte, divorțul continuă. Ei, la rândul lor, vor fi ispitiți să facă același lucru și, cum zice Biblie, până la a treia și a patra generație, nenorocirea continuă. Deci nu se oprește. Copiii devin peste noapte locatari singuratici al unui apartament sau unei case, singuri își fac un ceiuț, ce-o știi să mănânce pâine uscată cu ceva. Copiii devin arbitri în familie. Cei doi se bat între ei, se acuză, își aruncă cuvinte murdare, copiii trebuie să devină arbitri. Cine are dreptate? Părinții trag să câștige copiii de parte, unul într-o parte, altul într-o parte. Copiii și-au pierdut părinții, și-au pierdut rolul lor.
Copiii devin țintă la tribunal, părinții se luptă teribil, cine apucă acești copii? Și situația este atât de traumatică și de traumatizantă încât numai Dumnezeu mai poate vindeca o minte lovită în halul acesta. Studiul acesta extraordinar, acestei foarte respectabile persoane, demonstrează că nu este nicio diferență între tribunalele de astăzi care distrug legămintele acestea în mod oficial și piața de sclavi. De altă dată. Deci în piața de sclavi era adusă toată familia și copiii tremurau să nu cumva să-l cumpere cineva numai pe tata, să nu cumva să cumpere numai pe mama, să nu cumva să cumpere pe tata și pe fata asta sau pe tata și pe băiatul ăsta. Și ce teroare teribilă era în piața de sclavi, cum tremura în biată familie dacă se va găsi cineva care să-i cumpere pe toți. Asta ar fi dorit ei. Am o poză acasă și chiar le-am arătat fetelor mele. Am fost la Detroit într-o ocazie și acolo am văzut o familie de frați americani care înfiaseră 4 copii din România, dintr-un orfelinat. Și am zis, domne, am auzit de multe familii care au înfiat un copil. Da, 2, dar voi 4 ați înfiat, zic. Trebuie că sunteți foarte tari. Și a spus, suntem săraci. Te rog să înțelegi. We are in survival, ne-a spus oamenii. Și așa arătau bieți oameni. Păi și how comes, cum se face că ați înfiat 4 copii dintr-o dată? Zice, noi ne-am dus să luăm unul singur. Noi ne-am dus să luăm un singur copil din România pentru că știm ce înseamnă sărăcia și greutățile și am vrut să ajutăm un copil. Ne-am dus la orfelinat acolo, ne-a prezentat o fetiță, zice, am murit de dragul ei, numai, am zis că murim acolo pe hol când am văzut-o. Și am zis, gata, ea noastră, deja, zice, mie îmi venea să plâng, spunea dânsa, ce mi se rupe inima de ea, că am auzit că ambii părinți au murit în accident, în nenorocire și am spus, m-am dus să o mângâi, să o îmbrățișez, să-i spun că o să fie cu noi și o să-i cumpărăm cei mai frumos pe lume și s-a tras puțin înapoi și nu mi-a dat voie să o ating și a spus, noi mergem numai toți. Adică ce toți? Ce înseamnă toți? A întrebat-o pe îngrijitoare și a zis, așa este, sunt 4 frați ei de fapt aici în orfelinatul acesta, 3 fete și un băiat sunt aici, toți 4. Și fetița a spus, noi mergem numai toți. Așa ne-a spus bunica nouă când am plecat la orfelinat. Maică, să nu vă despărțiți niciodată, să mergeți toți, maică. Și zice, ce să mai fac, a zis, spunea, iată, Doamnă, ce să mai fac, zice, muream de ea. Și în același timp i-a adus pe ăla, zice, toți 4 stăteau, parcă erau prinși unii de alții și nu puteai să te uiți la unul fără să te uiți la toți. Și așa se face, zice, că ne-a luat 6 luni de zile, am stat în România, pe bani împrumutați, ca să putem face acte pentru toți 4 copii și de acum sunt aici cu noi, îmbrăcate extraordinar. Nu-i diferență mare între piața de sclavi și tribunalele de astăzi. Și dacă cei care înclină să calce legământul pe baza faptului că au primit date false sau pe baza faptului că nu știu ce neajunsuri sunt la mijloc, care pun pe locul întâi lipsurile și defectele oamenilor, trecutul sau prezentul sau viitorul lor, și aruncă la spatele lor numele lui Dumnezeu, dacă o clipă de gândire ar fi acordată, dacă am dat o șansă Duhului Sfânt să ne vorbească, lumea aceasta ar fi mai puțin plină de vaiuri și de nenorociri. Spania este devastată la capitolul familie. Nu, capitolul căsătorie se pronunță cu mai rezervă, este ceva socotit învechit. Țările nordice au spus, ideea de familie, zice, a dispărut odată cu credința, zice, noi am depășit faza credinței. Noi nu mai suntem în faza credinței acum. Am depășit această fază. Spre ce fază s-o fi depășit, mă întreb? Spre faza nihilismului, a nimicirii. Dar Dumnezeu are oameni credincioși pe acest pământ, care vor sta credincioși legământului pe care l-au făcut nu cu omul, ci cu Domnul. Nu acceptați în inimă sau în minte explicații sau justificări pentru a călca un legământ făcut în numele Domnului. Dacă trebuie să suferiți, suferiți pentru acest nume. Se cade. Dacă voi muri din pricina acestui nume, voi muri bucuros că am murit din cauza acestui nume, pentru numele Tău, Doamne. De fapt, aseară am discutat noi puțin aici la Amvon. Care este obiectul persecuției finale? Cine poate să-mi spună? Obiectul persecuției finale, când poporul lui Dumnezeu va fi expus cele mai sălbatice persecuții, am studiat noi aseară aici că nici n-a fost în istoria lumii, nici potopul, nici Sodoma, și nici războiul al doilea mondial și nici alte nenorociri de felul acesta, niciun necaz n-a fost ca acesta de la urmă. Care de fapt este ținta persecuției acestea? Care e ținta persecuției? Cum? Nu, este simplu de tot. Zice, veți fi urâți de toți din pricina?
Asta este problema. Din pricina acestui nume. Nimic nu e la mijloc decât din pricina acestui nume. Asta e adevărata problemă. Ia să lepede poporul lui Dumnezeu acest nume de deasupra lui și să vedeți ce liniște se va face. Deci cum se face că persecuția apare într-un mare grad adormita? Simplu, poporul Domnului a lepădat acest nume de deasupra lor. Și numele acesta, dacă nu este acolo, nu stârnește persecuție. Dar într-o lume ca aceasta, care aleargă la un potop de desfrâu, scrie Biblia, noi suntem chemați să strălucim ca niște lumini. Are o legătură lucrul acesta cu viața noastră de credință? Fără discuție, întrebarea este de-a dreptul puerilă. Să citim ce scrie aici în cartea profetului Maleahi. Iată, Biblia vorbește aici despre venirea noastră la biserică, despre darurile pe care noi le aducem, despre predicile pe care le ținem aici, despre lucrarea misionară care o facem, despre toate aceste lucruri, despre ajutorarea săracilor sau construirea de biserică sau ce se mai întâmplă printre noi. Dar ascultați, zice, voi veniți înaintea Domnului și acoperiți cu lacrimi altarul Domnului cu plânsete și gemete, așa încât el nu mai caută la darurile de mâncare și nu mai poate primi nimic din mâinile voastre. Nimic din mâinile noastre. Păi chiar adineori am avut colecta. Întreabă Mihai Eminescu în poezia lui, dintre sute de catarge care lasă malurile, dintre zeci de plicuri care au fost așezate în coșul acesta, se pune întrebarea, câte vor ajunge la destinație? Numai Dumnezeu știe acest lucru. Dar Biblia scrie aici despre anumite categorie, zice, Dumnezeu nu primește așa ceva din mâinile voastre. Voi încerca să mituiți pe Dumnezeu. Nu. Și zice, întrebați pentru ce? Sunt așa de necunoscător, deci nu știți despre ce e vorba, nu știți despre ce e vorba în viața ta și întrebi, ești mirat. De ce, Doamne, acest lucru? Nu știu ceva care să te fi supărat în acest fel. Chiar mă mir că te-ai mâniat. Dacă întrebați pentru ce, răspunsul, pentru că Domnul a fost martor între tine și nevasta din tinerețea ta, căreia acum nu ești credincios. Cu toate că este tovarășa și nevasta cu care ai încheiat legământ. Și vii înaintea Domnului. Domnul nu poate primi așa ceva, cu părere de rău. Dacă ar fi să ardă plicurile acestea în coș, dacă ar fi să se dărâme ce s-a făcut sub aceste auspicii, cred că am vedea multe ruini în lumea aceasta. Și pledează Duhul Sfânt, nu ne-a dat unul singur Dumnezeu suflarea de viață și ne-a păstrat-o. Când a spus Domnul, cei doi vor fi un singur trup. S-a referit la faptul că sunt creați de același Dumnezeu. Nu ne-a dat unul Dumnezeu suflare de viață. Nu este El care a făcut din doi una. Atacul acesta teribil, furios al diavolului, nu e îndreptat împotriva soților, soților sau copiilor sau societății umane, ci este îndreptat împotriva onoarei numelui lui Dumnezeu. Și așa cum aseară am învățat aici, Satan ar vrea să dezonoreze pe Dumnezeu prin faptele noastre. Iar Dumnezeu este lăudat, proslăvit, înălțat, dovedit drept înaintea Universului, oamenii văzând faptele voastre bune, să proslăvească pe Dumnezeu. Nu este o luptă ușoară, dar iubiți frați, am câteva cuvinte pe care le-a spus Jim Elliot. El a murit ca martir în Ecuador, tinerel a murit. Unii au considerat că a fost o mare pierdere că s-a dus în mijlocul unui trib acolo, unde a fost măcelărit. N-a fost nicio pierdere pentru că moartea lui a câștigat nenumărați misionari care s-au dus acolo. A murit unul ca să fie înlocuit cu mulți. Dar acest tânăr, Jim Elliot, a lăsat niște cuvinte memorabile și el a spus așa. Nu e nebun omul acela care dă ceea ce nu poate ține ca să câștige ceea ce nu poate pierde. Adică, e o situație de moment. E o împrejurare a vieții care oricum va trece și din pricina aceasta de multe ori vremelnicul nenorocește ceea ce este veșnic. Nu dăm de la noi ceea ce oricum nu vom putea ține. Un judecător care zice, nu, spunea dânsul cu durere despre viața lui, zice, eu nu merit să fiu numit judecător. Pe mine să mă numiți mortician. Cum se traduce românește? Mortician. Din acestea care pregătește cadavre, știți, le
face. Nu prea avem în România treburi de astea. La noi oamenii erau lăsați în pace când mureau, nu ca aici. Aici nu sunt lăsați în pace. Sunt... Da. Dar, în orice caz, un om care lucra la... Zice, a spus el, deci ar fi mai bine să fiu numit un om care lucrează la morga și, sau care pregătește cadavre. Zice, în 11 ani, a spus el, în 11 ani am condus, am condus 22.000 de divorțuri. 11 ani de activitate ca judecător. Deci am văzut în 11 ani 22.000 de cadavre a ceea ce a fost cândva un organism viu numit familie. Și a trebuit să lucrez la așa ceva. Deci nu-mi place să mai fiu un numit judecător. Cuvântul lui Dumnezeu de aici apelează la inima noastră și ne spune că într-o zi dreptatea noastră și mândria noastră, la care ținem foarte mult și pentru care suntem gata să trecem peste cadavrele omului de lângă noi sau ale copiilor noștri, aceste lucruri noi nu o să le putem păstra. Ele nu sunt ale noastre, pentru că nu le avem de fapt, sunt numai o iluzie. Dreptatea mea, eu am dreptate. Spunea judecătorul acesta, zice, scriu plângând când mă gândesc câte mii de vieți de copii au fost salvate prin aceste trei cuvinte magice. I'm sorry, îmi pare rău, eu sunt cel vinovat. Câte mii, dar de multe ori mândria omului este atât de mare, încât în loc să spună aceste cuvinte, uite, eu sunt cel vinovat, mai decât să spună aceste cuvinte, preferă să treacă peste cadavrele celor iubiți și să rămână în împietrirea lui. Lucrul la care într-o zi oricum va renunța omul. De ce să pierd ce este veșnic pentru ceva pe care oricum nu voi putea să-l țin? Va trebui să-l lepăd la șobolan și la lilieci într-o zi. Eu urăsc, spune Domnul, despărțirea în căsătorie, zice Domnul Dumnezeului Israel, și pe cel ce își acoperă haina cu silnicie. Adică nu numai despărțirea, spune Domnul, că o urăște, ci și silnicia în familie, violența, forța, brutalitatea, asprimea, zgârcenia cumplită. Auziți o femeie sărmană, ce frate, mă pune să plătesc curentul electric. Mă pune să plătesc curentul că zice că arde becul și pentru el și pentru mine, auzi. Păi ce vrei, mănânci mata din becul ăsta, zic, dacă el oricum l-ar aprinde. Da, uite, frate, mă pune să... Zai de mea ta seama, de unde să iau eu să plătesc eu? Toată viața am făcut și eu ce am putut, nu știu ce. Eu urăsc despărțirea în căsătorie și pe cel ce-și acopere haina cu silnicie, zice Domnul oștirilor. Luați seama în mintea voastră și nu fiți necredincioși. Unde? În minte, nu pe stradă, în mintea voastră, acolo. Acolo să nu se cuibărească nimic. Dacă e ceva, țipați imediat la Dumnezeu. Doamne, cucu a pus un ou aici în cap la mine. Te rog din suflet. Acuș va ieși un diavol din el. Numai una, două, trei săptămâni, nu știu cât durează clocirea aceasta. 6 săptămâni care vă pricepeți la păsări. 6 săptămâni durează treaba asta, deci. Da. Acum, Doamne, uite, s-a întâmplat ceva acolo. Luați seama și nu fiți necredincioși în mintea voastră. Dar dacă omul de lângă mine este necredincios, ce trebuie să fac? 2 Timotei, capitolul 2, versetul 13. Vă rog să deschideți Biblia împreună, mai avem doar câteva texte, mă grăbesc, băieții mi-au arătat deja capitolul 2, versetul 13. Dacă suntem necredincioși, totuși, el rămâne credincios, căci nu se poate tăgădui singur. Atenție, Biblia spune, urmați dar pilda lui Dumnezeu, mulțumesc de răspuns. Urmați dar pilda lui Dumnezeu. Ce face Dumnezeu cu unul care nu este credincios lui? Dumnezeu rămâne credincios. Dacă Charles pleacă după Camille, nu trebuie să plece și Lady Di după Dodie.
pentru că Charles pleacă după Camus. No! Dacă Charles pleacă după Camus, Lady Di trebuie să postească, să se roage și să rămână credincioasă ca lumina. Și trebuie să scrie în istorie o pagină în care se va spune: această femeie și-a trăit credincioșia în cel mai mizerabil mediu posibil. A zis ea, zice, de fapt noi n-am fost o familie de doi, ci am fost o familie de trei, ce a fost cam aglomerație la noi acasă. Dar aceasta nu este justificare pentru nimeni dacă partenerul lui de viață vrea să se tăvălească în mociri la porcilor, trebuie să intru și eu acolo? Nu. Dacă îi suntem necredincioși, el totuși rămâne credincios. De ce? Nu pentru că noi suntem credincioși, noi suntem necredincioși, dar el de ce rămâne credincios? Nu din cauza noastră, ci pentru că el nu se schimbă, pentru că el nu se poate tăgădui singur. Dumnezeu nu se neagă pe sine din cauza că îl negăm noi pe el. Petru se blesteamă, jură și se înjură că nu l-a văzut niciodată. Și Iisus îl blesteamă și el pe Petru, îl înjură și zice că nu l-a văzut în viața lui. Cum ar arăta așa pagina în Biblie, fraților? O grozăvie ar fi aceasta. Iisus nu este necredincios lui Petru pentru că Petru este necredincios lui Iisus. Ci Iisus îi este credincios lui Petru tocmai fiindcă Petru nu este credincios. În ciuda acestui lucru. Din cauza faptului că Iisus așa este el. Aceasta este viața lui. Dacă îi suntem necredincioși, el rămâne totuși credincios. Aș vrea să închei cu textul pe care l-am ascultat cu ocazia botezului meu. Se întâmpla acest lucru acum 23, nici nu mai știu să număr bine, 23, 31 de ani. Da. Și aș vrea să citesc acest text, se găsește în cartea prorocului Hagai și de aici versetul 2, capitolul 2 și versetul 5. Eu rămân credincios legământului pe care l-am făcut cu voi când ați ieșit din Egipt. Eu rămân credincios. Nu spune nimic despre noi dacă rămâneți credincioși sau dacă nu rămâneți credincioși. Eu vă rămân credincios. Și garanția, Duhul meu este în mijlocul vostru. Îndemnul, nu vă temeți. Amin. Amin. Să ne rugăm. Cerescule Tată, îți mulțumim pentru bunătatea și îndurarea Ta și Te rugăm din toată inima noastră ca lucrurile pe care Tu ne-ai învățat astăzi să se transforme în duh și viață pentru noi. Să ne ferești, Doamne, să nu cumva să murim odată cu această lume care moare în jurul nostru. Să ne ajuți, Doamne, să-ți rămânem credincioși. Să rămânem credincioși legământului pe care l-am încheiat înaintea Ta, în numele Tău, în casa Ta. Fiecare dintre noi. Credincioși în mintea și în inima noastră, mai întâi. Să binecuvintezi pe cei care sunt încercați în mod deosebit aici, în poporul Tău. Tu ne-ai rămas credincios în ciuda căderilor noastre, Tatăl nostru. Dă-ne putere ca și noi să-ți rămânem ție credincioși în ciuda slăbiciunilor noastre. Și prin Tine să ne ajut să fim mai mult decât biruitori. Am vrea ca viața noastră, Tată bun, să fie un motiv de proslăvire a numelui lui Dumnezeu din partea multor oameni, a îngerilor și a lumilor. Și să ne ferești în toată viața noastră ca nu cumva Satana să se folosească de viața noastră atunci când va ridica degetul acuzator împotriva Ta. Să ne ferești, Doamne, să nu se întâmple așa ceva cu noi și prin noi. Îți închinăm și îți încredințăm și copiii noștri. Ei să fie păziți în căile lor oriunde sunt, copiii poporului Tău și ai lucrării Tale din lumea întreagă, prin Domnul Iisus. Amin. Amin.